Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Nu căutam nimic deosebit, mă uitam după furnici. Voi aveți furnici? Fie că locuiți la casă, fie că locuiți la bloc, fie că locuiți la rulotă sau pur și simplu în grădina voastră. Ați întâlnit colonii de furnici? Ați avut probleme cu furnicile? Chiar aștept în comentarii să-mi spuneți ce fel de probleme ați întâmpinat din cauza acestor mici vietăți. Ei bine, în materialul de azi vreau să discutăm puțin despre furnici și despre combaterea lor. Pentru că eu, unul, pot spune că am reușit să scap de aceste colonii și mă simt foarte bine, pentru că pomii mei sunt curați, grădina mea este curată, casa mea este curată. Furnicile, într-adevăr, pot face foarte mari probleme într-o casă. Așa cum am spus, indiferent că locuiți la bloc, indiferent că locuiți în mediul rural, furnicile întotdeauna au fost o problemă. De exemplu, în mediul rural, furnicile, dacă vorbim despre pomi, sunt cele care aduc ouăle fidelor în pomi și creează acele infestări masive. Și noi rămânem fără lăstarii tineri, pomii au de suferit, nu avem fructe și așa mai departe. Tot în grădină, furnicile sapă galerii, creează acele mușuroaie în jurul tulpinei răsadurilor noastre, care le ia drept tutore, drept susținător. Și astfel ne distruge răsadurile. Furnicile fac într-adevăr o grămadă de probleme. Dacă e să vorbim despre case, de exemplu construite din lemn, au fost cazuri în care case întregi au fost mâncate de furnici. Și exemplele pot continua. Sunt sigur că știți că furnicile este o problemă și sunt sigur că voi v-ați lupta cu ele. Ei bine, pe piață există câteva produse care vin în ajutorul nostru și își fac sau nu își fac treaba foarte bine. De ce spun asta? Pentru că coloniile furnicilor, și într-o curte sau într-o grădină pot fi sute de colonii, mii de colonii, funcționează după o ierarhie bine stabilită. Adică avem mușuroiul, unde există diferite galerii. În acel mușuroi există regina, cea care se ocupă cu împrospătarea forțelor tinere, ouă și dezvoltă alți indivizi. Avem soldații care apără regina și colonia și avem furnicile lucrătoare, care sunt formate din două părți. Sunt cele pe care le vedeți dumneavoastră pe teren și mai sunt o parte care sunt de rezervă în mușuroiul, în colonia respectivă. Toate la comanda reginei. Ei bine, aceste substanțe pe care le găsim noi în comerț, în general se ocupă de problema părții lucrătoare pe care o vedem noi. Vin, mănâncă, vor muri. În schimb, acea parte de rezervă îi va lua locul imediat batalionului de furnici lucrătoare și nu se va schimba nimic. O tehnică, aș putea spune eu, nouă, dar care dă randament, este cea pe care vă prezint eu astăzi, pentru că ținta noastră trebuie să fie colonia în sine, regina. Ca și într-un război. Dacă ai distrus conducătorul, acolo totul este simplu și imediat noi vom reuși să scăpăm de aceste insecte care ne fac destul rău. Și tot ceea ce avem nevoie pentru a face această substanță, această soluție, avem aici pe masă. Țin să vă anunț, spre deosebire de produsele de pe piață, care sunt foarte toxice, ceea ce vă prezint eu azi este 100% bio, nu vă face rău, nu am mănuși de protecție, nu am nevoie de nimic, pentru că substanța nu este una toxică pentru om. Da? Avem nevoie de o foarfecă, un pulverizator, un cântar, zahăr foarte important, o tavă, un borcan și puțină apă. Și aici avem o substanță magică. Da? Este vorba despre borax. Fie că vorbim despre pentrahidrat de borax sau tetraborat de borax, cum este în cazul meu, ambele substanțe au un efect extraordinar împotriva insectelor. Adică, cum acționează el? Pentru noi, oamenii, nu este toxic. În schimb, pentru insecte s-a demonstrat și s-a descoperit că este un insecticid foarte bun. Nu atât ca repelent, cât ca o acțiune directă asupra insectelor. Problema, dar totodată avantajul nostru, este că această substanță nu distruge imediat. Ea, odată ingerată de către aceste furnici, va dura o perioadă până va acționa asupra insectei și o va distruge. Haideți să facem substanța în sine și la urmă vă spun cum funcționează de este atât de eficient. Și așa cum v-am spus, ne trebuiesc toate aceste ustensile, inclusiv această substanță. Pulverizatorul, la ce ne este de folos? În primul rând,
noi trebuie să-l desfacem și avem o tijă aici, da? Chiar dacă nu se vede foarte bine, dumneavoastră veți înțelege despre ce este vorba. Scurtați undeva la 5 cm din această tijă, pentru că este posibil ca substanța dumneavoastră să nu se dizolve total și astfel ați putea înfunda acest pulverizator. După ce ați făcut acest lucru, luați un cântar. Da? Eu am luat pentru dumneavoastră un cântar ca să vă arăt cât cântărește o linguriță de borax. O linguriță de borax cântărește în jur de 5 grame. Eu o să pun direct în pulverizator și fac substanța respectivă, iar la urmă o să vă arăt cât cântărește o linguriță pentru a fi sigur de această situație. Da? Iar dumneavoastră tot ce trebuie să faceți este să luați din această substanță 2 lingurițe, adică undeva în jur de 10 grame, și să le puneți în acest pulverizator. N-am mai luat o pâlnie la mine pentru că efectiv nu am găsit în acest moment. Am unele, dar sunt mai mari și s-a jucat copiii cu ele. Așa cum am spus, 2 lingurițe reprezintă undeva între 10 și 12 grame din acest insecticid, și anume borax. El se folosea înainte în tehnicile de sudură, avea întrebuințări în industrie. Da? După ce ați făcut acest lucru, următorul pas va fi să turnați apă peste acest pulverizator, peste această substanță. Concentrația de aici este suficientă pentru ceea ce ne interesează pe noi. O să vedeți că, la urmă, când vă voi explica cum funcționează, o să rămâneți uimiți ceea ce face această substanță atât de eficientă. Foarte important. Și albinele pot avea problemă și toate insectele cu această substanță, dar tehnica pe care o să vă prezint eu azi nu implică albinele. După ce ați făcut acest lucru, amestecați foarte bine pentru ca acest borax să se dizolve. Acest recipient are o jumătate de litru, undeva eu am pus la 400 de ml de apă. Normal la 400 de ml de apă 8 grame este suficient, dar cum am pus noi, nu este nicio problemă dacă mai rămân anumite impurități. Foarte puțin a rămas. Următorul pas, cel mai eficient, este să luați zahăr. Da? Undeva la 50 de grame, 60 de grame, cât doriți dumneavoastră. Eu folosesc 20 de grame, adică 4 lingurițe. Da? Hai să mai punem una de control. Și tot acest zahăr îl puneți într-o tavă sau într-un recipient care să aibă o suprafață cât mai mare deschisă. Da? După aceea îl nivelați oarecum și următorul pas pe care îl veți face va fi să pulverizați acest borax peste zahărul respectiv. Veți observa că se va umezi. Când acest zahăr se va umezi suficient, este tot în regulă. Da? Să mai are puțin. Așa. În momentul de față substanța este gata și tot ce mai trebuie dumneavoastră să faceți este să o puneți într-un borcan. O putem aduna cu lingurița, dacă o și găsim. Este aici. Și o puneți în acest borcan. Da? Sau în orice alt recipient doriți dumneavoastră.
Foarte important este ca dumneavoastră să păstrați acest borcan într-un spațiu aerisit, ferit de razele solare, dar foarte important este să nu îl acoperiți. Imediat o să vă spun și de ce. Gata. Eu am terminat treaba aici și cam așa arată această substanță. Aceasta este substanța, dragilor. Apă, zahăr și borax. Fie că vorbim despre pentahidrat sau tetraborat, ambele substanțe sunt foarte eficiente împotriva insectelor. Este scris în cărțile de specialitate, este demonstrat științific că boraxul în sine este un insecticid foarte puternic care atacă toate insectele și este foarte eficient. Dar cel mai important este că el este 100% natural. Adică oriunde l-am folosit, în grădinile noastre, în casa noastră, în bucătăria noastră, oriunde, nu este periculos pentru noi, pentru copiii noștri, pentru animalele noastre de companie, nici atât. În schimb, el își va face treaba împotriva insectelor, pentru că este foarte eficient. Și cum acționează el și ce legătură are cu furnicile noastre? Haideți să vă spun eu. Ei bine, așa cum am explicat de la bun început, colonia este condusă de o regină care este însărcinată cu organizarea mușuroiului, coloniei în sine, dar mai ales cu reproducerea. Ea va împrospăta întotdeauna forțele acelea care se pierd pe teren. Și noi trebuie să ajungem la regină. Substanțele obișnuite, așa cum v-am spus, în general, atacă și distruge doar coloniile prezente pe care le vedem noi. Dar acelea vor fi imediat înlocuite, iar regina își va face treaba în continuare și va dezvolta noi indivizi. În schimb, furnicile acelea pe care le vedeți dumneavoastră sunt furnici lucrătoare și ele caută hrană să depoziteze pentru iarnă. Așa este ciclul lor biologic. Ele vor lua această substanță și imediat vă spun cum să o folosiți și o vor duce în mușuroi. Chiar dacă furnica va mânca sau va lua contact cu această substanță, ea nu va muri imediat, pentru că efectul boraxului nu este unul imediat, este unul în timp. Adică el va afecta furnicile sau cele care ia contact cu el în câteva zile. Iar lucrătoarele, luând aceste cristale de zahăr și ducându-le în colonie și hrănind colonia și depozitându-le în colonie, va distruge toată colonia, inclusiv regina. Bineînțeles și cele care cară. Dar acest efect se întâmplă în timp. Spre deosebire de substanțele care le găsim în comerț, acelea în momentul în care furnica ia contact cu ea, acolo a rămas. Ei, aceasta ia contact cu ea, își mai vede treaba ei vreo 3 zile, cară mușuroi și după aceea știți dumneavoastră ce se întâmplă. Asta o face foarte eficientă. Acum haideți să vă arăt cum să o folosiți și de ce am spus să țineți borcanul descoperit. Și haideți să începem cu borcanul. De ce am spus să țineți borcanul descoperit? Ei bine, în momentul în care această substanță ia contact cu aerul, este normal ca apa să se evapore. Da? Și acest borax, această substanță, va cristaliza din nou pe suprafața particulelor sau cristalelor de zahăr, ceea ce va crea niște mici particule contaminate cu borax, pe care furnicile vor veni, le vor lua și le vor duce în mușuroi, unde va hrăni colonia, iar în câteva zile va acționa și le va distruge. Da? Tot ceea ce trebuie să faceți dumneavoastră este să faceți niște stații de intoxicare. Și anume, luați din acest borcan puțin și puneți pe o suprafață. Eu, de exemplu, pun pe niște capace de borcan pentru că sunt foarte ieftine. Și le găsesc oriunde. Ia uitați. Și cam așa procedez eu. Vedeți? Acum am spus, și albinele au de suferit asupra, dacă ia contact cu această substanță. Pentru a le proteja, le puteți pune în niște sticle de plastic sau niște recipienți de plastic și faceți niște găuri pe care poate să intre doar furnica. Cel puțin la mine în zona aici, eu nu am albine foarte multe și acest lucru nu mă deranjează să le folosesc așa cum sunt. Iar acest capac cu această substanță le poziționez din diferite zone prin grădina mea și creez niște stații de intoxicare, adică de unde vin insectele să ia această substanță. Și astfel le puteți pune undeva lângă un pom, în jurul pomului, așa cum fac și eu aici.
sau le puteți pune între răsadurile dumneavoastră, fără probleme. Le poziționați, cum aș proceda eu aici. La fel de bine le puteți poziționa prin colțurile unor magazii, chiar și prin zona bucătăriilor, pe sub dulapuri sau alte zone. Efectiv, oriunde doriți dumneavoastră puteți amplasa această substanță fără ca dumneavoastră să stați cu grija că aveți o substanță toxică ce poate să vă afecteze pe dumneavoastră, pe copiii dumneavoastră sau animalele de companie. Nu. Boraxul este 100% sigur și nu vă va face niciun rău. În schimb, vă va scăpa de furnici, de coloniile acestora, dar mai ales și de alte insecte care consumă această substanță. Foarte important, nu vor dispărea peste noapte. La mine pot spune că a durat aproape 2 ani de zile să distrug toate coloniile. Pentru că ele tot revin din vecini și tot împrospătează acești indivizi. Plus că furnicile, de 2 ori pe an, au o perioadă de migrație. Atunci când vedeți dumneavoastră furnici cu aripi, toate acele furnici cu aripi sunt regine, care pleacă să înființeze alte colonii. Și o singură furnică din aceea cu aripi trebuie să ajungă din nou în curtea dumneavoastră, iar anul viitor veți avea o colonie nouă de toată frumusețea. Dar dacă dumneavoastră aveți aceste stații de intoxicare puse prin diferite zone ale curții, dumneavoastră puteți să combateți aceste insecte într-un mod 100% natural și cât mai benefic și cât mai puțin periculos pentru sănătatea noastră, dar mai ales cât mai eficient. Așa cum v-am spus, este foarte simplu, furnicile vor duce această hrană în mușuroi și în decurs de câteva zile toată lumea toate insectele, toată populația care consumă această substanță, știți ce va păți. Da? Sper să vă fie de folos, încercați, eu am încercat, la mine a mers foarte bine și mă bucur că pot împărtăși cu dumneavoastră aceste informații. Iar până la următorul videoclip, eu vă doresc toate cele bune. V-am pupat!